essere un po' più complessa. La gente del posto qua per darci la possibilità di passare. Che spettacolo. Gli alberi esistenti qui sono i più biologici possibili. No? Pianificati i più biologici possibili, in quanto non esiste assolutamente inquinamento. More? Aici locul pe timp de vară, toate doamnele și domnișoare îți dau papuchii jos. De ce? Pentru că vom călca pe cel mai fin nisip de pe tot litoralul Mării Negre, să știți. E un Toccheremo il... pe care vi-l spun. Și le Dai. mai spun doamnelor și domnișoarelor că masajul făcut la tălpile picioarelor, Toccheremo? poate fi Questo è il